Salutare din gara din Hatton. Astăzi plecăm spre Candy. Nu o să ajungem chiar în Candy, o să ajungem la sud de Candy, la vreo 4 km, undeva într-o localitate Hindbagala sau Hindgala, unde o să stăm 2 săptămâni, teoretic. Ne-am luat o cazare pentru termen mai lung, pentru că avem nevoie să ne reorganizăm, să ne spălăm toate rufele, să ne mai gătim și noi, pentru că am tot mâncat în oraș și ne-am săturat de noodle și orez și mâncare picantă. Și o să mergem cu trenul, undeva la 2 ore jumătate. Așa am stat în Hatton, pentru că ne-a plăcut foarte mult, mai mult decât în Ela. Și orașul și zona, pentru că e mai puțin turistică, e mai lejeră, așa că și atmosferă. Peisajul e mai frumos, parcă. Da, și la el era frumos, că erau munți mai înalți, doar că, fiind foarte turistic, nu prea simțeai atât de mult peisaj autentic. Aici foarte puțin turiști, doar vin să plece spre Adams Peak. Da. Și vin o noapte, noaptea respectivă urcă pe Adams Peak și apoi pleacă. Am vrut să mergem la niște cascade, doar că transportul în comun e foarte lent și celelalte cascade erau la vreo 40 de km, am însemnat vreo 6 ore dus întors. Atunci am zis că nu merită să pierdem 6 ore pentru să vizităm o cascadă jumătate de oră, 20 minute. Dar o să mai fie ocazie, probabil că în alte zone montane din Sri Lanka. Nu ne-am luat cazare în Candy pentru că e un oraș mai mare, nu vrem să fie așa aglomerat și o să mergem în Candy ca să vizităm orașul, să ne mai facem cumpărături, să... Da, suntem la 4 km, sunt autobuze foarte dese și poate să mergem să stăm câteva zile în Candy dacă mi se pare că e foarte frumos și vrem să stăm și acolo exact în oraș, dar o să vedem pe parcurs. Momentan nu e foarte aglomerat, ne-am luat bilete la clasa a doua de data asta. Da, să vedem dacă găsim locuri. O să facem cam 2 ore jumătate și la gara ar trebui să ne aștepte un tuk-tuk care să ne ducă la cazare. Da, gazda de dincolo a fost foarte primitoare și ne-a oferit în prețul cazării și drumul cu tuk-tuk de la gară până la cazare. කොළඹ බලාගමන් ගන්නා මගින් ප්‍රවේශ පත්‍ර ලබාගෙන මගේ පාර්ලිමේන්තු තුන්වන වේදිකාවට මාරුවන්න. මහනුවර සහ කොළඹ කොටුව බලාගමන් ගන්නා මගින් ප්‍රවේශ පත්‍ර ලබාගෙන මගේ පාර්ලිමේන්තු තුන්වන වේදිකාවට මාරුවන්න. Trebuia să plecăm de 40 de minute. Trenul încă nici n-a venit. Ne-au schimbat linia, ne-au mutat la linia 3 de 5 minute și fugeam, pentru că am crezut că o să vină și nu o să apucat de urcă mine. Și s-a umplut peronul și de turiști și de localnici. O să fie amuzant când ne urcăm și vedem dacă avem locuri sau nu. Da, sigur. Dacă avem loc în tren, eventual. Da, dacă putem să urcăm în tren. Că pe scaun sau în astea. Nu te baza. E a doua zi. Suntem deja la cazare,
Ați văzut cum a fost drumul nostru de ieri cu trenul. Cel mai nasol drum din Sri Lanka. Am fost deloc într-o stare bună ieri când am ajuns și de asta nu v-am mai filmat ieri, nu v-am mai făcut turul cazării și cum facem de obicei, pentru că eram super nervoasă, mă dureau toate pentru că am stat în picioare și încordați ca să nu cădem pe acolo, că am stat fix lângă ușă, toți ne dădeau coate, ne împingeau, Doamne ferește ce a fost acolo. Și dacă o să mai mergem cu trenul în Sri Lanka, ceea ce eu ieri am zis că nu o să mă mai urc în trenurile din Sri Lanka, dar o să mergem la loc rezervat, asta 100%. Nu știu, trebuie luate din timp și o să încercăm să le luăm din timp cu o săptămână înainte și atunci o să putem să mergem și noi ca niște oameni normali cu trenul. Da, și am ajuns ieri. Și am luat prin Airbnb o vilă. Ea practic poate să fie închiriată de 2 familii. La parter ar trebui să stea o familie și la etaj altă familie. Doar că având în vedere că jos nu e gata tot, ei nu cazează la parter și atunci noi stăm sus, dar suntem singuri practic. Avem aici o curte mică. Aici e intrarea și putem să folosim și spațiul ăsta, doar că, de exemplu, bucătăria nu e funcțională. Și aici mai stau și lucrez pentru că îmi place că e răcoare, e luminos spațiu. Așa arată bucătăria asta. Partea asta de jos e mult mai modernă decât partea de sus, deci se vede că oamenii s-au apucat de renovări și așa vor să facă probabil și etajul. Ieri ne-am spălat rufele la mașina asta, pentru că nu mai aveam haine curate și a fost tare ciudat. Am stat lângă ea să vedem cum funcționează. Trebuie să speli hainele aici, după să le muți în ăsta în uscător, trebuie să-i dai de mai multe ori ca să spele până vezi tu că e apa limpede. A fost ciudat. Acum urc la etaj, unde mai avem aici un spațiu. Aici am uscat hainele, s-au uscat foarte repede. Și e grilajul ăsta pentru că ziceau că vin maimuțe și ar trebui să-l ținem închis. Hello! Hello. Și ăsta e practic spațiul pe care l-am închiriat noi. Avem aici un dormitor. Sunt 2, ăsta nu-l folosim. Aici e o baie. Asta e un hol și loc de luat masa. Tocmai am venit de la cumpărături. Aici e o cameră în care ne-am pus toate lucrurile, rucsaci, haine și ce mai avem. Aici e dormitorul în care dormim. L-am ales pe ăsta pentru că are plasa asta mai mare deasupra și e mai ok. Și mai avem o bucătărie aici, care nu e așa modernă cum era cealaltă, dar măcar funcționează tot. Și avem și aragaz și cuptor cu microunde și aparatul ăla în care se face orez de obicei. Și tocmai am venit de la magazin, ne-am aprovizionat pentru că suntem destul de departe de... 5 km de oraș. Da. Dacă nu avem niciun magazin mai mare aproape, de la vreo 3 km. Am luat autobuzul, ne-am dus acolo cu rucsaci și ne-am cumpărat mai multe chestii. Da, și tot ce aici a costat 140 de lei, undeva la $30. Și ne-am luat ouă, tofu, lapte. Am găsit tofu, da, că mi-era dor de tofu. Da, ulei de cocos, practic gătim cu ăsta. Am mai gătit și până acum. Lapte de cocos. Da, cu lapte de cocos e foarte fain tot felul de chestii. Asta e lapte la pungă, linte la vrac, Acolo e unt. Asta e curd, iaurtul lor tradițional. De acru, nu? E foarte acru. E așa un fel de smântână iaurt.
Cartofi, ceapă. Asta e soia expandată, pe care noi am mai mâncat și e ok. Ovăz, tot felul de batoane, biscuiți, soluție antițânțari. Asta nu știu ce e. Anti-insecte. Anti-insecte, dar e un fel de... Cretă. Și trebuie să o dăm pe la uși. Cred că da. Că și tot pentru... Suprafețe. Da, nu e pentru piele. Da, Este da. pentru corp, dar pe corp cu citronela sau citronela, cum se pronunță. Da. Dar asta e pentru suprafețe. Și asta e un fel de Cretă. vară. Cretă, da. Da. Și zice că s-au întins pe suprafețele unde sunt insecte. Că avem cam multe furnicuțe. Avem furnici în baie și ieri, după ce eram așa, după drumul ăla de ieri, am mai găsit și o tarantulă în baie. S-a luptat la cu ea. Am prins-o până la urmă într-o cutie. Eu și am nu dus știu cum afară. de nu ți-e frică de ele. Eu știam că nu-mi plac păianjenii, chiar știam asta, adică nu puteam să-i văd nici înainte, prineam, eu moram. Dar acum, când văd tarantulele, eu mi-am dat seama că eu am fobie. Efectiv, rămân blocată, îmi îngheață stângele în vene. Eu nu mai știu ce să fac când o văd pe aia, deci, Doamne ferește. Asta e a doua oară. Am mai avut una la Mirisa, dar era în balcon. Și în balcon mai e cum mai e, că zicea, mă duc în casă. Dar asta era în baie. Și noroc că am văzut înainte să mă duc să fac duș. Păi dacă e în balcon, poți să intri și în casă. Da, dar lasă, mai bine să... Na. Și dacă eu mă trezeam cu ea în duș, acolo mă găseai leșinată. De frică. Strigai pe mine. Ce să mai strig, că nu mai apucam. Poți să zici că ți-ai închiriat vilă, că nu mai stă nimeni cu noi. Da, ai spus prețul. Nu. 55 de lei pe noapte, cu tot cu taxa de curățenie, că Airbnb nu avea taxă. Da. Deci undeva la 11 dolari, nu euro, 11 euro pe noapte. Dacă o luam pe lună era și mai ieftin, era 48 de lei, dar am zis că 2 săptămâni e suficient. Ușa asta dă afară, unde e o mică curte și în spate. E o scară care coboară în jurul casei. Da, mi-a luat un pic până m-am obișnuit cu spațiu. Și aici, la ușa din spate, avem plasă, ca să nu intre maimuțe, poate ca să nu intre și tarantule. Deci fiecare ușă e numerotată, atât de multe uși sunt. Asta e ușa numărul 3. Dar nu înțeleg de ce am mai pus cheie și la bucătărie. Pe la frigider este cheie. Da, este cheie și la frigider. Vezi? Numărul 8 și numărul 8. Da. Aici e numărul 7, numărul 7. Deci Păi da. atât de multe uși sunt. Da. Majoritatea caselor din Sri Lanka au etajul așa, cu tavanul ăsta. Cred că v-am mai zis. Și nu ai cum să nu ai gecko în casă. Deja m-am obișnuit cu ăștia, e și unul acolo, nu știu dacă vedeți. Sunt enervați doar uneori când fac un zgomot ca de broască. Cu ei m-am obișnuit, că ei doar sunt pe pereți, nu prea coboară, nu ți se bagă în lucruri, nu se urcă pe tine, e în regulă cu ei, deci poți să-i accept. Dar nu prea ai cum să nu ai gecko la cazare sau furnici. Niciodată n-am avut, cred, fără furnici. Ori erau în baie, ori erau în bucătărie, ori fac așa o autostradă pe faianță și le ai, n-ai ce să faci. Dacă ești la partea de jos, la parter, cum ar veni, atunci nu ai tavanul ăsta, dar tot îți intră gecko pe la ușă, că ei deja seara încep să apară. Și dacă e vreo cazare care e stil mai modern și n-are genul ăsta de tavan, atunci ai mucegai. Sau e foarte cald. Sau e foarte cald, da. Nu e ventilație. Având în vedere cât de mare e umiditatea, dacă nu ai ușile astea de lemn, geamurile de lemn și genul ăsta de tavan, ai mucegai. Oamenii care își pun termopane, uși de termopane, închid totul ca să fie mai modern și să atragă turiști mai mulți, să zicem, fac mucegai în cazările alea. Și nu e ok nici așa. Adică mai bine stau cu gecko decât cu mucegai. Dar nu-mi place ideea cu tarantulele, asta Dacă n-am avut, nu s-a întâmplat, numai o dată, de 2 ori. de 2 ori, la Mirisa și ieri. Da. Și ce vă fain la cazarea asta, că am primit hârtie igienică pentru toată perioada. Nu știu dacă v-am zis, dar e foarte scumpă hârtie igienică în Sri Lanka. Da, o bucată costă 1 euro. Da. Aproximativ 1 Și e euro. din aia subțire, adică nu ți ajunge mult timp. Da. Ei folosesc, uite, asta nici nu cred că am arătat.
Sistemul de... Da, e un lucru banal. Noi vă arătăm tot acum, ca să știți la ce vă așteptați când veniți în Sri Lanka. Ăsta pe post de bideu. Are jet și pe ăsta îl folosesc ei și nu prea găsești hârtie igienică. Asta e modul lor de a... De a ce? Da, și am vrut și să pun și chiar șampon, să Da. pun lichid la bucătărie. Lapte în frigider, Da, ne aștept cu lapte, apă, cu biscuiți, ceai. ceai din ăla de calitate srilancheză foarte bună. Da. Deci așa nu pot să zic, că la cazare pentru banii ăștia chiar e super ok. E foarte mare spațiu pentru noi. Mie nu mi-ar plăcea să stau într-o casă așa mare. Dar la banii ăștia, da, chiar e ok. Nu avem mai aer condiționat. Acum suntem așa transpirați pentru că tocmai am venit de afară de la cumpărături. Și nu pot să zic că e nevoie. Avem ventilatoare, în schimb. Dar... E cald în casă, adică nu pot să zic că mi-ar place să fie cu 3 grade Da. mai puțin. Dar nu e neapărat nevoie de aer condiționat. Adică am dormit ok. Da, nu mi-a fost cald azi noapte. Pentru că noaptea, când e acoperiș de genul ăsta, se mai răcorește. Adică acoperișul ăsta nu permite să se adune căldura de peste zi. Și acum o să vedem ce facem pe aici, prin zonă, pentru că sunt temple, sunt foarte multe, chiar și zone cu trasee, dar nu știu exact dacă sunt marcate. Asta va trebui să vedem. Deci ne vedem în zilele următoare de aici din zonă. Salutare din Kandy! După 3-4 zile aproape, în care n-am ieșit din zona în care locuim, în satul nostru, am venit în Kandy să mai facem niște cumpărături și să vedem puțin care e atmosfera. Da, am luat autobuzul local de acolo, de la drumul principal din fața cazării și am ajuns în zona centrală, ne-am dus în mall, că am vrut să ne mai cumpărăm în alta. Da, că aici la Kandy este mall, cel mai mare mall din țară sau al doilea. Al doilea, da, după cel din Colombo. Și am găsit și un food court acolo, care arăta așa destul de bine și Am mâncat și noi ceva, doar că picant. super picant. A fost bun, dar foarte picant. Și acum suntem pe lângă un parc și e plin de maimuțe. Care mănâncă pufuleți, ce găsesc pe jos? Uite, ai furat o fel de pâine acolo în față. Și acum o să coborâm spre piață. Da, vrem să mergem în piață, vrem să ne mai luăm fructe, legume și aici este și o piață foarte mare, piața centrală din Kandy, e foarte întinsă și acolo ar trebui să găsim de toate. E foarte cald, se simte că am coborât din zona montană, de la 1300. 1300 la aproape 500 suntem aici. În Kandy, acolo ne stăm noi cam 700, mai sus, mai Da. răcoare. Acolo ne stăm noi e bine, pentru că suntem pe malul râului, chiar pe malul râului și e și pădure în spate și dimineața e foarte răcoare și seara e bine. E Da, bine, e nu e chiar bine. foarte cald. Aici în oraș se simte că e mai cald. O să facem și un vlog din Kandy, Da, o să vizităm și asta orașul. ulterior, pentru că sunt și aici locuri de văzut, dar o să venim în altă zi. Da, acum doar am venit așa la puține cumpărături, la mall, că n-am mai fost de mult la mall. Ce? Te uite la maimuțe? Da, au luat așa floarea și au mirosit-o sau au mâncat-o, când mi-am dat seama. Nu te apropia prea mult. Uite, ele se bat. Sunt doi frați și se bat.
Stai că asta vine spre mine. Mi-e un pic frică de ele. Da, asta nici nu cred că au treabă, dar spre că că te pot imprevizibile. zgâria și nu e ok. Sau să te muște, Doamne ferește. Plus că și un pic dacă te zgârie, după aia trebuie să te duci, că Da. rabie, chestii, Da, și de aia zic stai departe, nu te duci la 2 metri. da. Da. Am ajuns în piață, doar că încă n-am dat de partea cu legume și fructe. Uite de ea. Da? Aici e. Ok, super. Mamă, ce să ăștia porumbei? Da. Uite că aici sunt și bani de astea mari. Uite ananas aici. Vrei să luăm? Nu știu, dacă e 150 bun, dacă e bucata. Ia. It's a piece, 150? It's 150, this one 200, 250, Ăla mic, One piece. 150. Ok. 200. Luăm unul cu 250? Da. One of that with 250? Yes. This one, cut. Not cut, no. Just cut this. Dar zi să taie tot, ca să nu mai cărăm și And this, frunzele. ok. Yeah, please. Ca le înceapă tare și Da, dar pe le rupeam după aia dacă nu. treci rucsacul pe interior. Local olive. Olive? Yeah, local olive. Thank you. Și acolo. Medicine, Sri Lanka. Asta e local olive. Olive? Yeah, that one eating, 5 vitamin C comes. Ah, ok. Da, nu How much is coconut? Now, no season. Sorry? This is 200. 200. Yeah. Ok. 100 years back. Yeah, I did, but they've only got Coke. Uite, vezi, e tare ciudat, n-am mai văzut. Adică e mango foarte verde, dar uite cum arată în Da, interior. și l-am întrebat pe un băiat odată dacă e dulce, o zis că da. Trebuie să încercăm, dacă e foarte mic, adică asta jumate din ele e sâmburele. Avocado am luat. Hai să întrebăm de niște banane. Uite că și acolo era ananas. Da, uite, este și mai mare, la 350. Da. Hai să vedem și niște banane, eventual, și după aceea de aici suntem aproape de autobuz și putem la mai multe chestii. Nu? Uite că au struguri. Ăștia sigur sunt importați sau nu știu. Raga, hatanni bang ekak කියන්නේ. Vrei să mai luăm unul? Sau spre mai- multe? Mai iau unul.
Pineapple, please. Yeah. How many? One. This one. 250. Or yeah, this one. 3 more. Yeah, please. Anything else? Durian. Durian. This is durian. Tasty. Good taste one. How much is kilo? 1 kilo 800. 800. Small one. Cheap. Small one. Ready to eat today. Today? Yeah. Luăm acum? Încearcă dacă vrei. Can you try open? Ok. And open. Not now. Open at home. Oh yeah. So this one is good to eat? Thank you. This one is good or to eat today, tomorrow? Tomorrow. Tomorrow? It's too big, not too big. That one, okay, okay. $420. Okay. Give me for one. Give me for one. Ah, okay, okay, no problem. No? Yeah, I think yeah. Banana? Oh, we have already. Maybe next days. Watermelon? No, no, thank you. Wrapping? Nu, ăsta e haosul din Kennedy. Da. Chiar e haos, mai ales la ora asta. Ora 2, ieși lumea de la lucru, de la școală. Scumpe fructele aici la Candy. Cel puțin unele Parcă sunt mai scumpe decât în alte piețe în care am mai scumpe decât în aprovizările la mici, de la marginea străzii, aia e clar. Că, na, miraj mare și Și nu le-a te-ai cumpără. fi așteptat. Ai fi crezut că e invers, nu? Nu neapărat, ai grijă. Că dă peste tine, că tu îți face cu mâna, dă peste tine. No, thank you. Hai să mergem la autobuz. Hai. Mai trebuie să luăm o sticlă de apă. Stai că nici nu știu unde trebuie să traversez. Uite acolo în față, ar trebui să fie autobuzul 635. Vedem la autobuzul nostru. Care? Acolo, a parcat albastru. Uite acolo, al albastru. Mai trebuie să traversăm, nu? Da, dă mâna. Am ajuns la cazare și suntem în curtea din spatele casei, că aici e mai umbră. Și la vrea să desfacă durianul ăsta. A zis să-l desfacem afară ca să ne asigurăm că nu miroase atât de urât. Da, așa nu miroase foarte tare când ești în aer liber. În autobuz mirosea puțin când am venit pe drum. Dar nu miroase foarte, foarte urât. Doar că, na, aici înțapă. Uite cum. Da, arată ca un buzdugan. Ca un buzugan cu țepi. Dacă dai la cineva în Buzduganul cap... are țepi. Da, toate au țepi. Da. Ok, nu știam asta. Da, bun, și acum hai să vedem cum le facem. Oh, Eu cred că o să miroase oricum, dacă miroase el prin coajă. dar nu miroase foarte urât. Mă împung că mirosea. Uite ce ziar mi-a dat nenea. Cu fotbal. Liga Franței, Liga 1. Toulouse-Nice. Deci să dați ziarul ca să nu Da, se da, să- rupă punga? Cred că da, și să nu miroase așa tare. Poate. Că i-am zis că merg cu autobuzul.
Bun. Nu știu cum îl tai acum. Cred că se crapă așa, nu? Da, dar nu-l da pe jumate și dai doar desfăi coaja un pic. Mă înțapă aia chestia, știi, că nu pot să-l... Acum, gata. Nu chiar. Dar mirosul seamănă așa cu, cum să zic, legume state în soare. Cam cum miroase într-o piață, vara, nu știu cum să zic. Da, adică Nu miroase a canalizare, cum am mai auzit, sau, nu știu, cel puțin nu mi se pare. deocamdată. Deocamdată, da, poate că Noi am ajuns încă la miez. A, uite că acum asta e coaja. Dar poți să-l tai așa, cred că pe două, știi? Da, fă cum poți. Păi nu prea pot, că are țepii ăștia și dacă îl tot fâțâi, mă înțep rău de tot. El m-a întrebat acolo dacă vreau să-l desfacă. Dar am zis că nu, că mergem acasă și îl desfacem. Păi dacă vedeam cu el desfăcut, cine știe cum se făcea pe drum, că fă și cald. Da. Și am făcut mult pe drum. Oprește la fiecare Acum, da, dimineața a fost ok, da. Fiecare om apasă pe un buton și coboară exact unde vrea și se oprește de 100 de ori. Ai reușit? Da, numai nu știu cum să le fac ca să... Aici e mai pregnant mirosul. Dar nu miros neapărat foarte rău, adică nu, cum să zic, nu e... Nu știu dacă ne placă consistența, textura. Da. Să-l tai în două? Da, desfăl cum poți. E așa de groasă coaja. Nu e foarte groasă, mai e un pic cam verde, nu știu dacă vezi. El așa e destul de elastic, adică nu... Nu tai în două, că n-am ce să-i fac. Nu mă atât ai. Mamă, dar eu nu mănânc așa ceva. Iac cum arată. Da, păi doar asta o mănânci. Din jur și astea sunt semințe. Păi și mai are altă... Habar n-am. Cred că asta e toată din fruct. Păi nu, cred că mai are sub asta, vezi aici. A, posibil, dar iac cum arată, eu nu știu dacă gust. Iu. Uite cum se face. Deci că e avocado de mega copt. Guști? O să gust dacă tot l-am... Te riști? Da. Eu nu știu dacă... Trebuie să duc o linguriță. Dar miroase rău. Pui de mine. Miroase, nici nu știu cu ce să asociez. A usturoi stricat, nu știu ce. Mai gustul e rău. Nu-i rău? Nu. Gustul e așa, ca o cremă, un pic dulceagă și are aromă așa specifică, de nu pot să o asociez cu ceva. O aromă de, nu știu să zic. Dacă bagi în gură, nu mai simți putoarea. Dacă stai așa repede, nu. Deci dacă nu stai chiar deasupra, știi? Dar nu pot să zic că e bun. Adică cel puțin mie nu mi se pare bun. Păi, oamenii ziceau că ori îți place, ori îl urăști. Nu, că aia zic, la gust nu e rău, dar nu pot să zic nici că e ceva, nu știu, poate și din cazul că e cald. Și poate dacă l-aș... Dar arată rău și acum când m-am apropiat miros, zici că e pasă de usturoi uitat în soare 2 zile. Da, mi-a dulce cumva. Dar auzi, da, parcă am văzut la altcineva. Că mușca din el? Da, că era așa altă formă, lung, parcă așa ca o, sau ca o bucată, ca o felie. E chestia că dacă tu nu-l tai pe jumate, el se desface și ai miezul ăsta și muști din el. Bine, dar de fapt asta e cel mai fost mai mic și mai rotund. Că acolo avea și din ele așa mai, știi, mai ovale, ca formă. Doar că am zis că se mi-a pe cel mai mic. Că am zis, bă, dacă tot, Da. măcar... Nu facem risipă. Da, nu știu. This is it. Guști? Uite, vezi cum e textura, așa e. De ce? Adică textura nu e urâtă, nu e... Dar nu, așa foarte puțin pe limbă. Nu mirosi înainte. Error.
Page not found. Dacă nu vrei. Dacă eram acum la Asia Express, ce făceam? Păi nu știu, stăteai o oră sau mâncai. La penalizare. Așa cum să zic, mai degrabă mă deranjează textura, știi că e ca un piure așa, ori ăsta e prea copt. Dar la Posibil. gust nu pot să zic că e rău. Da, aia zic și eu, nu e rău. Mie nu pot să zic că îmi place. Dar nu-mi place mie acum. Nici eu nu pot să zic că îmi place, dar nici nu e o chestie pe care să o vomit, știi? Adică, păi da, cum vedeam la alții cu mamă. Nu că mirosul e deranjant. Și aia, dacă stai, Da, dar nici nu mai miroase. pentru când că îl bag ești în în aer liber. A, Dar poate dacă asta te e. duce la o masă undeva să stai să mănânci, să stai cineva, nu știu dacă ai putea să-l mănânci. Am impresia că miroase când îl tai și după aia se... Da. Da, bine s-a spus asta și mic al nostru care Asta l-am mă luat. deranjează, textura, că e așa moale și... Mie nu mi se cremoasă, adică nu mi se pare... Dar... De exemplu, la permen știu. fruit. Aia e, da, așa, și gelatinoasă. cleioasă și gelatinoasă, da. Nu știu ce să asociez. Nici eu. Da, mi se pare o pastă care are Zici gust. că e ceva banană amestecată cu ceva ceapă usturoi, nu știu cum să zic. Deci, Și dulce, da. da, puțin. Când miroși ceva așa Puturos? suros, nu te gândești că e dulce. Da. Dar nu e rău la gust. Nu e rău, se poate mânca. Sunt alții care îl vomită și alții care zic, mamă, e cel mai bun fruct, dar nu, eu sunt cumva între. Da, eu nu l-aș mânca neapărat, adică nu mai dau banii pe el. Păi asta zic că nici mie nu-mi place, dar nici nu e atât de rău încât să... Nu. Eu am să gust să văd cum e gustul așa și textura. Da. Da, știți că seamănă cu avocado cumva. Mega copt, dar dulce. Așa? Da, că și ăla e un tost când e mega Da, copt și așa, gras. Da. Putem să zicem că am încercat și dorianul, că ăsta mai era de testat. Din ce ne-am... Mai, poate mai sunt ceva, nu știu, chestii, fructe mici, legume care încă nu ne-au ieșit în cale sau nu știu, da. În mare am cam testat. Da, deci nu mai vreți să mai testăm nimic, nu mai aruncăm cu banii. Că și dorianul ăla a fost 600 de rupii. Da, și micuț. Cât înseamnă? Vreau play. Am auzit foarte mult dacă e așa, doar că noi mai cumpăram niște chestii prin supermarketuri și nu erau coapte sau nu erau, nu știu, că nu Le-am erau aruncat și comestibile. pe alea? Da. Și ne limităm la ce ne-a plăcut. La papaya, mango, banane, Rambutan. avocado, rambutan. Ați văzut cum era în Candy, ăsta a fost primul contact cu orașul. Ne bucurăm că ne-am luat cazare la distanță de Da. oraș, pentru că aici e mult mai liniște, parcă ești mai răcoare. Da. Nu e agitația aia, pentru că am fost vreo 4 ore plecați Mai mult un pic. Ba, nu, și patru, deja da, mă patru. simt foarte obosită. Da, e foarte mare trafic, e gălăgie. La ora prânzului, când toată lumea de la școală, lucru, e aglomerat peste tot în centru. Plus că e oraș turistic și te opresc localnicii și te întrebe tot felul de lucruri, dacă te duc stânga în dreapta cu tuk-tuk-ul, dacă îți fac tur ca de obicei. Asta se întâmplă în locurile turistice. Bine, deci cam astea au fost... Primele zile în apropiere de Candy. Vă mulțumim că ne urmăriți, că ne susțineți prin like-uri și comentarii și ne vedem data viitoare.